Arăt atât de îngrozitor încât pierd mult timp consolându-i pe cei care vin să mă vadă. Țipă, își pun mâinile la ochi, blestemă. De ce tocmai tu? Se răstesc la mine. Doamne, unde ești? Tu existi? Eu încerc să le ridic moralul. E, lăsați, nu-i chiar așa cum vi se pare. Săptămâna trecută arătam și mai rău. Boala e boală totuși. Face ravagii unde se încuibă și la urma urmei toți murim. Și vorba lui Hamlet. Dacă e acum, nu va fi altă dată. De n-ar fi durerea asta îngrozitoare, aș accepta senin, Mioriti, chiar și figura asta de schingiuit. Lumea e sinceră, lumea suferă pentru mine. Curaj! Curaj! Aud din toate părțile și eu ce pot face? Îi consolez pe toți cum pot, numai mie nu știu ce să-mi spun când rămân singur. Am vrut să mă schimb pe unul mai bun, l-am căutat cu lumânarea. Înalt ca bradul, curat ca floarea și care noaptea să doarmă tund. Ce? Cu mândrie să zică, unul ca mine în lume nu mai există, frumos, cu educație ateistă. Poți să-l cauți să tragi cutunul. Ce bine! Ce bine! Ce bine! Și pe de altă parte, vai ce păcat! Nimeni n-a vrut să se dea pe mine și de aceea am rămas neschimbat. Apele peste care am trecut mi-au dat ca amintire un mic licăr sub piele. Nu mai pot păși sprinten cu avânt decât dacă am talpa plină de bătături, dacă mi-e toată ca un teren mlăștinos în care te scufunzi imperceptibil. Somnul nu mai vine decât stând chircit undeva pe geamantan lângă o ușă de vagon supraaglomerat, trezit din moțăială de fiecare călător care urcă sau coboară. Între aceste pauze am cele mai frumoase vise, toate întrerupte brusc, din păcate. Somnul în pat străin neutru de hotel de mâna treia, ca străznit pe dormeza slinoasă, jilavă, ușor înclinată. În cameră e un aer de pușcărie, geamul e prins în cuie și ar fi imprudent să-l deschizi, că s-ar cerșetori. Pe la miezul nopții te trezește durerea în coaste, pricinuită de arcuri. Bâșbui și nu știi de unde să aprinde lumina. Unde ești? În ce oraș? Te crezi tot în tren și aștepți conductorul. Spuneți-mi, vă rog, ce stație urmează? Uneori e adevărat. Ești chiar în accelerat. În vagonul lit ai vrut să-ți faci damblaua. Pe geam nu recunoști nimic, peisajul poate fi la fel de bine elvețian ori italian, dacă nu chiar din lună. Copacii se schimbă din secundă-secundă ca niște sentinele de gardă la un mor grăbit, ori ca telegramele primite într-o pătălie cu rezultat nesigur. Tu ești comandantul, tu le primești, le deschizi, tot statul major se uită în gura ta, așteaptă ordinele, dar telegramele sunt cifrate și ai uitat cifrul frunzelor. Nu mă simt bine. Decât buimac, incomod, stând într-un picior pe o bătătură, agățat de o bară, spânzurat de un pervaz pe o scară de serviciu, trebuind să dau fuga până la mama dracului, cărând patru geamantare mari, pline cu lucruri nefolositoare, renunțând din cauza lor la singurul obiect important, umbrela. Peste tot când ești călător, plouă de rupe. Nu mă simt bine decât rău, șchiopătând, încercănat, azvârlit în stradă de propria neliniște. Mereu pe drumuri, împins ca de un șut în rărunghi, cu ochii holbați ca în preajma minunii.